Salutare și bine ați venit, eu sunt aici, Andrei YouTube, și vreau să facem azi 200 de trofee. Deci, hai să începem. Prima dată să luăm Colt. Jucăm cu Colt. Ok, nu uitați de like, subscribe și share acolo să fim așa cât de mulți. Așa că îmi pare rău că pentru că merge netul cam o leacă prostuți, dar își reveni. Doar la video își merge așa de greu, dar după ce închid video și nu știu ce, merge de parcă joc în păduri. Dar ce bine joc. Deci nu uitați să lăsați butonașul de like, share și subscribe acolo, să fim în forță. Ce vrei, ești tu, ursuleț prost? Hai că vine cultul. Te-am văzut. O secundă, o secundă. O secundă să învârt un pic telefonul. Așa, ok. Aoleu. Să-l omor sau să nu îl iert sau nu-l iert? Nu l-am iertat. Gigi acolo pe chat. Rang 4, bă, băieți. Hai că fluier dacă e. Ok. Nu uitați de butonașul like și subscribe dacă nu strângem. Și dacă vreți 1v1, intrați în club să vă arăt după meci. Eu n-am scris aici în comentarii, adică în mesaj. Dacă vreți 1v1, eu vreau să devin și eu modelin și eu între asta. Hai că dacă e. Hai, ce vrea ăla. Ia uite și pe asta pe bar. Ce vrei tu? Aoleu, vine asta. Nervos. Ce-a făcut? Nu-i nimic, măcar nu ne dă minus. Ok. Plus 2. Mai vreți multe episoade așa gen, uitați de like, subscribe. Aoleu, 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 am uitat să vă arăt clubul. Lăsați, după, mi-amintiți. Hai, ba, stai, poate vrea să fac timp. Mai mă duc la ăsta, nu mă supăr. Apropo că eu nu văd playerii. Ok, acum mai văd. Rang 5, tot e. Așa să vă arătăm clubul, bă, ăsta România rău, uitați-l aici. Nu uitați acolo de like și subscribe acolo să fim acolo în forță, nu nimic. Dacă vreți 1v1, înscrieți, uite aici, în chat aici, scrieți, vreau să joc 1v1. Ok. Pe locul ultimul, deocamdată uitați contul meu, nu știu dacă vă place. Nu, în fine, uitați. Păreri, ceva de notă, chestii, socoteli. Da, n-am nicio legendar deocamdată. Hai, dar ăsta e cam șmecher un pic. Ok, și-o reveni și un pic din net. Hai, Barle, ce vrei? Hai, l-am farmaș pe ăla. Pe bar, dacă e. E un cam pe aici, că îl sunt eu, ți-am zis că îl sunt. Hai, bă.
6 minute de când filmăm acest video. Hai că mai aici 2 player dacă e. Faci patânta. Gata. 2 versus 2. Hai, ce ziceți? Câștig sau nu câștig? Uite-l ai. Am văzut aici cum s-a dus încolo. Ți-am zis? Gigi pe chat acolo, vă rog frumos. Nu ar treca, dacă nu ziceți. Așa, și ce deschidem noi? Ce deschidem? Pac. Brawl Box. Hai că până atunci deschidem și Mega Box. Ok. Deci mai avem încă 2 meciuri. Nu știu, să vedem câte meciuri. Deci nu uitați like, subscribe, share la cât de mulți sunteți. Vă rog frumos. V-am zis, dacă vreți 1v1, intrați în club, nu știu ce chestii socotele, deci știți. Hai. Ei. Okay. Hai, vei. Hai că vine el la dat. Disan. Cum e, mă, că am uitat. Plac, Andrei, plac. Ce dracu, nu-i cu mine. Cu Shelly. Nu mai recunoșteam. Hai că da, dacă 10 minute. Andrei cel mai tare din 80.000 cuțu, dacă nu-i tare. Atât asta trebuie. Alo. Uite la. Hai Barley, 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 forță Barley. Aoleu. Hai că rank 6 dacă e. Și cred că 20 sau 1. Hai să vedem. Eu că 2 meciuri. Pare o fac. 2 meciuri, pare o fac voi. Mă duc aici. Sper să nu fie nimeni. Sper. Hai că nu mai repede. Piu. Hai că știu că e unul pe aici. O să-mi dau. V-am zis că 2 meciuri mai trebuie. Dar eu m-am luptat. Încă un meci, bă, și facem 200 de trofee. Forță. Ce vrei, mă, Barley? Ce nu trebuie? Ce nu trebuie? Vrei să te bați sau ce? Sandy, ce vrei? Ce vrei, măi, Sandy? Ce vrei? Ce nu trebuie la zi? Vrea să mă bat Sandy, dar cu Andrei nu spune niciodată. Da, adevărat. Și facem locul 1, facem locul 1, facem locul 1 sau nu facem? Facem locul 1, facem. Hai că stau calm, Andrei, calm.
Andrei, calm. Bine, bă, 200 de trofei. Forței, bisei. Hai, bă, hai că e dacă. Haide, 3, 2, 1 și 200 de trofei, 206 de trofei. Ia uzi. Hai să colectăm și noi pe aici, pe care să-l facem, pe Carpi Edger. Hai că e... Așa, și eu am fost Andrei YouTube, ne vom revedea alt episod. La revedere!